Rusia vrea să proclame o victorie înainte de 9 mai, indiferent de stadiul războiului, și se concentrează pe cucerirea Donbasului. Rusia și-a revizuit strategia de război din Ucraina pentru a se concentra pe preluarea controlului asupra Donbasului și a altor regiuni din estul Ucrainei, cu o dată țintă la începutul lunii mai, potrivit mai multor oficiali americani familiarizați cu cele mai recente evaluări ale serviciilor de informații americane, transmite CNN. După mai mult de o lună de război, forțele terestre rusești nu au reușit să păstreze controlul asupra zonelor în care au luptat. Președintele rus Vladimir Putin se află sub presiune pentru a demonstra că poate arăta o victorie, iar estul Ucrainei este locul în care are cele mai mari șanse să obțină acest lucru, spun oficialii citați. Interceptările serviciilor de informații americane sugerează că Putin se concentrează pe 9 mai, ziua victoriei, potrivit unui oficial american. 9 mai este o sărbătoare proeminentă în calendarul rusesc, o zi în care țara marchează capitularea naziștilor în cel de-al doilea război mondial cu o paradă uriașă de trupe și armament prin Piața Roșie din fața Kremlinului. Oficialii spun că Putin vrea să sărbătorească în acea zi o victorie în războiul pe care l-a declanșat. Dar alți oficiali notează că, chiar dacă va avea loc o sărbătoare rusă, o victorie reală ar putea fi mai îndepărtată. Putin va avea o paradă a victoriei pe 9 mai, indiferent de statutul războiului sau de negocierile de pace, a declarat un oficial european din domeniul apărării. Pe de altă parte, o paradă a victoriei cu ce trupe și vehicule, s-a întrebat el. Cu toate acestea, oficialii americani și europeni afirmă că orice termene pe care Moscova le-ar putea stabil retoric nu schimbă realitatea de pe teren, potrivit căreia Rusia pare să se pregătească pentru perspectiva unui conflict prelungit. Un diplomat european a declarat că în timp ce Kremlinul vorbește cu optimism, Putin se pregătește pentru un război lung și prelungit în stil cecen, pentru că, într-o anumită măsură, nu are unde să meargă în această privință. Există mai multe motive care stau la baza calendarului din luna mai, spun oficialii. Pe măsură ce înghețul iernii se termină și solul se înmoaie, va fi mai greu pentru unitățile terestre rusești grele să efectueze manevre, ceea ce înseamnă că este vital ca aceste forțe să se instaleze cât mai repede posibil, apreciază serviciile secrete americane. De asemenea, luptătorii susținuți de Rusia se află deja de ani de zile în acea regiune. Regiunea Donbas din estul Ucrainei este cea în care forțele separatiste ruse au preluat controlul asupra teritoriului în 2014. Oficialii ucraineni au invocat și ei în mod public această dată. Înaintea datei de 9 mai, Putin a stabilit obiectivul unei parade a victoriei pentru acest război, a declarat joi secretarul Consiliului de Securitate ucrainean, Oleksii Danilov. Fostul prim-ministru ucrainean Arseni Yatseniuk a declarat vineri pentru Wolf Blitzer de la CNN că ucrainenii cred că se confruntă cu o lună foarte complexă și dificilă, în timp ce Putin încearcă să respecte un termen limită. Scopul său final este, a fost și va fi acela de a prelua controlul asupra Ucrainei, dar a eșuat. El a eșuat datorită hotărârii foarte puternice a armatei ucrainene și a unității foarte puternice a Ucrainei și a lumii occidentale, precum și a sancțiunilor care au fost impuse de Statele Unite și G7 și Uniunea Europeană, a declarat Yatseniuk. Așa că acum, din câte văd eu, Putin a trecut la planul B. SUA evaluează, de asemenea, că Putin se pregătește acum, pentru prima dată, să numească un comandant general al războiului, au declarat doi oficiali americani. SUA consideră că Putin va numi probabil un general care a luptat în partea de sud a Ucrainei, deoarece acesta este un loc în care rușii au reușit să-și atingă obiectivele,